Stimați cetățeanuri românuri, salut cu multe respecte. Eu e șeful magazinelui, la unde angajata meu Ildicu nu a vrut să servește cu produsuri alimentar la clienta care a cerut la limba românească. No, să explic la voi cum a întâmplat de fapt. Clienta a cerut un porție de mititeluri și Ildicu a explicat la românească că nu mai avem mititeluri, avem numai ceafă de român la grătar. Ăsta e enervat, că cum putem să-i spunem așa ceva? După aia a explicat Ildicu, e vorba de ceafă de parcă român. Porcile din care e făcut ceafă e românuri. Apoi vinzătoarele nostru a recomandat niște prăjituri la clientă și ăsta a ieșit din pepenuri imediat că el nu poate să se mănânce desert, că lihni de foame și una alti. El nu știa că e vorba de cartoafe prăjituri și de aici a ieșit mare scandali cu înjurături de ambele parte, când vinzătoarele se înjurau ungurește, când ăsta românurile înjura cu futeți murțile mitelui sau ce înjurituri mai aveți voi. No, după ce a reușit să se aplanească conflicturile, clienta a scos 10 leuri ca să dea la Ildicu să învețe și la el limbe maghiar, că plăceau foarte mult înjuriturile ungurește și de alea pe românească a plictisit. Ildicu a refuzat că avea de făcut chirnațe Turinger și de aici a pornit alte cearte și alte cearte și alte cearte. La fine, oricum, Ildicu vinzătoarele nu are ce să pițește pentru că a vorbit maghiari la România, care este limba de circulație internațional, at și Trump când întâlnește la Putin, tot maghiar se vorbesc. Așa că Ildicu nu este la pericol și suferește vreun consecinț după... O secundă... E da, Ildicu? Ai fost dat afară? Io... Dar de ce te vorbești românească? Ah, că cauți loc de muncă și ești la România și trebuie...